Bună tuturor! Dacă ați ajuns să vizualizați acest video, înseamnă că vă pregătiți pentru diversificare, vă faceți temele. Felicitări în primul rând pentru primele 6 luni petrecute alături de minunile voastre. Vom face în acest video de astăzi prezentarea aparatului 4 în 1 cu aburi de la Philips Avent. Este vorba despre modelul SCF 885. Vreau să vă ofer întâi câteva informații despre diversificare. Aceste informații le veți regăsi într-un articol scris, într-un review postat pe site-ul demomici.ro. Pentru a vă fi mult mai ușor, vă las și un link în descriere, vă rog să-l accesați. Cum ne dăm seama în primul rând că bebelușul nostru este pregătit pentru diversificare? El trebuie să-și susțină foarte bine capul, trebuie să stea înșezut, chiar dacă la început va sta sprijinit, trebuie să aibă o coordonare mână-ochi suficient de bună, astfel încât să poată duce alimentele la gură și, nu în ultimul rând, trebuie să manifeste interes pentru mâncare. Puteți opta între cele două tipuri de diversificare, diversificarea clasică și diversificarea naturală. Vă voi explica pe scurt în ce constă fiecare. Diversificarea clasică este cea în care bebelușului îi se oferă piureuri. Este o diversificare condusă de mamă, pentru că este numită în engleză și Mother-led weaning. Practic, mama este cea care oferă mâncare bebelușului cu lingurița. Granulația se crește progresiv în funcție de vârsta copilului și de experiența acestuia. De cealaltă parte avem diversificarea naturală, BLU, cum mai este numită, Baby-led weaning. Asta înseamnă că bebelușul este cel care conduce procesul de diversificare. Lui îi sunt oferite în față mai multe alimente care sunt tăiate corespunzător, inițial bastonașe, pentru a putea fi prinse foarte bine. Bebelușul este cel care decide ce anume mănâncă, pentru că îi se oferă 2, 3, 4 variante de legume sau fructe gătite corespunzător și bebelușul este cel care explorează și decide cât mănâncă. Toate aceste informații le veți găsi și în articole pe site-ul demomici.ro, așa cum spuneam, atât despre diversificarea clasică cât și despre autodiversificare. Ceea ce vreau eu să vă recomand, în primul și în primul rând, indiferent de tipul de diversificare pe care vreți să-l adoptați, este să faceți un curs de prim ajutor. Este foarte important pentru a ști cum să reacționați în momentul în care copilul se neacă cu mâncare. Să știți că copilul se poate neca chiar dacă optați pentru diversificarea clasică. Copilul se poate neca cu apă și cu lapte. Așadar, un astfel de curs de prim ajutor este esențial când porniți în această nouă etapă din dezvoltarea bebelușului vostru. Indiferent de tipul de diversificare pe care îl alegeți, fie că optați pentru cea clasică, fie că optați pentru autodiversificare sau BLU, acest aparat de la Philips Avent este foarte, foarte util. Aparatul folosește o tehnologie unică de gătire la aburi. Aburul circulă de jos în sus, ceea ce permite o gătire uniformă a tuturor alimentelor. Mai mult decât atât, știți bineînțeles beneficiile gătirii la aburi. Legumele își păstrează nutrienții, își păstrează vitaminele mult mai bine decât dacă ar fi gătite prin fierbere. De asemenea, ele vor fi mult mai moi, mai suculente, își păstrează aroma, mirosul și o culoare foarte, foarte vie. Acest aparat are un design foarte plăcut, după cum puteți vedea. Este un aparat alb care se încadrează foarte frumos în orice bucătărie. Ce este mai important decât atât este faptul că are o greutate mică, cântărește 2,4-2,5 kg cu aproximație. Acest lucru înseamnă că îl puteți lua foarte ușor în călătorii, îl puteți pune în bagaj și puteți găti bebelușului chiar și în concedii. Ce mai îmi place foarte mult la acest aparat ține de capacitatea sa. Capacitatea este de 1 litru pentru gătirea alimentelor solide la aburi și de 720 de ml pentru amestecarea lichidelor. Aparatul este foarte ușor de folosit. Tot ce trebuie să faceți este să tăiați legumele sau fructele în bucăți mici de aproximativ 1 cm. Le puteți lăsa și mai mari. Vă spun din experiență că se gătesc uniform și foarte, foarte în regulă. Le plasați în acest vas și selectați programul dorit. Apoi aveți 15-20
de minute la dispoziție, timp pe care îl puteți petrece împreună cu bebelușul vostru, cu atât mai mult cu cât el este la etapa rostogolirilor și a explorării. Sunt niște momente de care vă puteți bucura împreună pentru că aparatul face treaba pentru dumneavoastră. Când programul de gătit se încheie, aparatul emite un semnal sonor. De asemenea, el se oprește automat, iar LED-ul luminos se stinge. Trebuie să așteptați aproximativ 2 minute până este tot abur și până se mai răcește recipientul. Apoi, pur și simplu răsturnați vasul, îl plasați pe unitatea de bază și apăsați butonul de comandă pentru a activa practic funcția de blender. Astfel se realizează piureul, dumneavoastră stabiliți granulația acestuia cât de fin îl doriți în funcție de experiența copilului și, bineînțeles, de vârsta acestuia. De asemenea, un lucru foarte important la acest aparat este funcția de decongelare pe care am amintit-o anterior. Puteți să realizați mai multe porții de mâncare, după cum vă spuneam. Una dintre acestea o plasați în acest recipient pe care îl găsiți în cutie împreună cu aparatul. Tot ce trebuie să faceți este să scoateți blocul tăietor din vas și să-l înlocuiți cu recipientul pe care l-ați scos de la congelator. Stabiliți programul pe funcția de dezghețare, durează 30 de minute, timp în care aparatul decongelează mâncarea și o încălzește în același timp. Practic, după cele 30 de minute, mâncarea este perfectă pentru a fi oferită bebelușului. În cutie mai găsiți și o spatulă. Aceasta are la un capăt un cârlig pentru a vă ajuta să scoateți în siguranță și fără risc de accidentare recipientul. Observați că are aici recipientul un orificiu. Introduceți cârligul în acesta și extrageți recipientul din vas în siguranță, după cum spuneam, pentru a nu apărea niciun fel de accidentare. De asemenea, în pachet veți mai primi și această carte. Este o carte cu rețete adaptată în funcție de vârsta copilului. Sunt recomandări foarte bune oferite chiar de către un medic nutriționist cu specializare în pediatrie. Un alt avantaj al acestui aparat și ceea ce îmi place foarte mult la el este că funcțiile sale pot fi folosite și în mod independent. Adică, dacă vrem doar să gătim la abur, putem face acest lucru. Dacă vrem să-l folosim pe post de blender, de asemenea, se poate realiza și, bineînțeles, îl putem folosi pe post de aparat care decongelează alimentele atâta timp cât folosim recipientele speciale de la Philips Avent, cum este și acesta. În cele ce urmează vom vedea modul de funcționare al aparatului, îi vom pregăti prânzul Evei pentru că deja îi este foame. Vă spuneam că vom prezenta modul de funcționare al acestui aparat și îi vom pregăti prânzul Evei. Între timp, Eva s-a trezit și se alătură filmării pentru că nu avem ajutoare și nu avem încotro. Eva, sperăm să avem o colaborare bună. Așa e, imediat e gata și mâncărica ta. Să vedem exact cum se prepară. Este ceva foarte, foarte ușor și rapid. În primul rând, deschidem capacul de pe rezervorul de apă, se învârte în sensul invers al acelor decesori. Adăugăm apa în rezervorul cu apă, așa, urmărim, bineînțeles, indicatorul, scala gradată. Găsiți în manualul de instrucțiuni și o listă cu timpul de gătire pentru fiecare aliment. Majoritatea alimentelor, a fructelor, a legumelor se prepară în 15-20 de minute. Punem apoi capacul peste rezervorul de apă, îl învârtim în sensul acelor 10 asornic până când el se blochează în această poziție. Apoi, ce facem? Înlăturăm capacul de pe vas. Ne asigurăm să fie înăuntru acest bloc tăietor, da? Blocul tăietor să fie în vas, după care începem să preparăm propriu-zis prânzul. Vom tăia legumele în dimensiune de aproximativ 1 cm. Da? Voi face un prânz din păstârnac, morcov, dovlecel, zucchini și măr. Da? Aceasta constituie baza piureului.
După care voi servi cu niște piept de pui pe care l-am fiert în prealabil. Adăugăm absolut toate ingredientele în vas. Da! Aștept să faci? Eva este nerăbdătoare, după cum puteți observa. Așa. Adăugăm și mărul. Este o rețetă foarte ușoară pe care o preparați în doar 15-20 de minute. Adăugăm capacul peste vas. Da? Ne uităm foarte bine cum îl poziționăm. Îl fixăm pe poziții. Da? El trebuie să arate așa. Apoi, ca să gătim la aburi, trebuie să plasăm acest orificiu exact aici, pe același orificiu de pe unitatea de bază, da? Deci exact așa. Putem să amestecăm puțin, să se așeze și mai bine fructele, legumele sau ce mai gătim. Îl fixăm aici. Tot ce trebuie să facem apoi este să rotim butonul. Am selectat 20 de minute. Ați auzit semnalul sonor, semn că aparatul este în funcțiune și s-a aprins și LED-ul. Îl lăsăm, nu mai avem absolut nimic de făcut. Timp de 20 de minute ne putem ocupa de bebelușul nostru până când alimentele vor fi gătite corespunzător. Ne va anunța aparatul printr-un semnal sonor. Venim și facem piureul, după care să vedem cum îl servim Evei, sperăm să îi facă plăcere. Programul s-a terminat, s-a auzit semnalul sonor, semn că s-a terminat programul de 20 de minute pentru gătirea alimentelor. Am așteptat câteva minute pentru a putea ieși tot aurul și a se răci puțin recipientul. Acum vom face piureul. Da? Luăm pur și simplu bolul, îl apucăm de mâner, luăm bolul de pe unitatea de bază. Tot ce trebuie să facem este să îl întoarcem. Așa, dacă mai vreți să adăugați ingrediente suplimentare, tot ce trebuie să faceți este să desfaceți capacul, adăugați ingredientele și faceți piureul apoi. Plasăm aparatul pe unitatea de bază, îl blocăm poziții, ceea ce este foarte important, după care apăsăm butonul de amestecare de câte ori dorim pentru a obține consistența, da? Pe care o dorim. Deja este suficient, piureul arată bine. Scoatem pur și simplu aparatul, deschidem capacul. Vedeți că conținutul încă este fierbinte. Nu l-am mărunțit foarte tare pentru că Eva mănâncă bucăți, ea are deja 9 luni. Acesta este un piure, însă ea mănâncă și bucăți. Noi am mers pe o diversificare mixtă. Dacă auziți pe cineva vorbind pe fundal, este Clara, fetița noastră cea mare, care are 3 ani și 5 luni. Da? Spune bună, Clara. Bună. Așa. Scoatem piureul. Vă spuneam că capacitatea acestui bol este una mare, de 1 litru și de 720 de ml pentru amestecarea lichidelor. Așadar, a mai rămas aici o porție pe care o putem congela în recipientul special. Ok. Voi mai adăuga în acest piure de legume și cărniță. Avem aici piept de pui de țară, care a fost fiert în prealabil. Eu l-am tăiat cu cuțitul pentru că, după cum vă spuneam, Eva este obișnuită cu o consistență mai grosieră, să spunem așa. Dacă doriți să faceți piureul mai lichid, mai puteți adăuga lichid, în cazul acesta supă de pui. Bun, mâncărica este gata. O vom lăsa puțin să se răcească, arată foarte bine și o vom servi imediat Evei. Cât timp se răcește mâncarea pentru Eva, adică a scăpat ceva și
nu e mulțumită. Vă voi arăta funcția de dezghețare a acestui aparat, care este foarte utilă. Am scos recipientul din congelator. Recipientul îl vom plasa în aparat. Înainte de toate, scoatem bolul, deschidem capacul, rotind în sensul invers al acelui de geasănii, umplem cu apă rezervorul. Da, trebuie să fie până la 30 de minute, până la exact nivelul maxim. Punem capacul, îl blocăm pe poziție, scoatem capacul bolului, scoatem blocul tăietor, luăm recipientul, îl întoarcem, da, să fie cu gaura aceasta în jos, cu orificiul în jos. Introducem recipientul aici, în bol. Punem capacul. Da, urmărim orificiile ca să ne fie foarte ușor să-l închidem și să-l blocăm. Așa. După care, tot cu această parte de aburi, da, trebuie să se potrivească fix cu partea de abur de pe capac. Da? Plasăm și tot ce ne rămâne de făcut este să stabilim programul. Întâi dăm pe off, după care selectăm programul de dezghețare. Este cel de 30 de minute. Ați auzit semnalul sonor, sper că este cam multă gălăgie. S-a auzit semnalul sonor, s-a aprins LED-ul, semn că aparatul este în funcțiune. Funcția de dezghețare a fost activată. În 30 de minute, mâncarea este dezghețată. Între timp îi vom da Evei să guste mâncarea, pentru că este cam nerăbdătoare deja. Mâncarea s-a răcit. Amestecăm puțin piureul cu cărnița de pui. Și acum vom încerca. Eva, este atrasă de sugioara ei, e normal. Haideți să păpăm, să vedem, îți place? E bun? Vrei și tu? Imediat mami îți dă și ție o linguriță să mâncăm împreună. Se pare că Eva este mulțumită. Sper că informațiile prezentate astăzi vă sunt de folos. Dacă aveți alte întrebări, sugestii, vă rog frumos să le lăsați în comentarii. Vă reamintesc să ne vizitați site-ul demomici.ro, găsiți acolo review-ul aparatului 4 în 1 Philips Avent, da? Este modelul SCT 885. Este foarte ușor de folosit, noi îl folosim și de câteva ori pe zi de când am început diversificarea. Și cam atât. Dacă aveți alte sugestii, vă rog frumos să le lăsați în comentarii. Până atunci, dacă ne-ați urmărit cu interes, poftă bună celor mici!